Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje ce trebuie să știi. Ok, la baza pachetului avem un 9 de bâte, 9 de cupe, regina de bâte. Da, cineva aici care are foarte mari emoții, poate discutăm și despre o persoană care este foarte temătoare, mai văd pe cineva care se află într-o așteptare, este o așteptare mai mare, dar pentru unii văd clar aici o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Putem să discutăm și despre un moment în care ai foarte multe lucruri de făcut, ești foarte bucuros, văd aici foarte multe emoții, dar în același timp văd o oarecare teamă, nesiguranță, oboseală. E cineva care stă aici și păzește. Ce mai văd aici e o problemă a cuiva de la drum. Este vorba despre o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea. Apoi avem aici așa pajul de monede, 8 de spade, o legătură cu ideea de studiu. Deci e cineva care studiază, e cineva care analizează anumite lucruri. De asemenea, ce mai văd aici pentru tine e faptul că te afli într-o perioadă în care te gândești foarte intens la un proiect, la un curs, te gândești foarte intens la anumite aspecte fizice care au loc în jurul tău. Văd o persoană care se află la început de drum și care e puțin panicată, speriată. Hai să vedem despre ce e vorba. Poate să fie pentru unii un blocaj legat de un examen, da? Dar uite, mă văd aici o persoană care e foarte gânditoare. Foarte gânditoare, e cineva căruia parcă nu-i vine să creadă în legătură cu o capcană, da? În legătură cu ceva anume. Unii poate vă gândiți cum anume să-i spuneți ceva cuiva, cum anume să acționați într-o anumită direcție. Și avem așa, un bărbat brunet și cineva care te adoră. Uite, poate să fie cineva cu părul închis la culoare, cineva care se gândește foarte intens la tine. Da? Poate să fie vorba și despre sfera financiară, deci cineva care se concentrează mult pe bani. Poate e vorba de un proiect important sau e vorba și de un risc pe care cineva vrea să și-l asume. Pentru casa ta avem împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Ești într-un moment în care te concentrezi foarte mult pe confortul tău, pe starea ta de bine. Este o perioadă aici, văd eu, de abundență pentru tine. Ești într-un moment în care ești sigur pe tine, știi foarte bine ce-ți dorești, știi foarte bine încotro să te îndrepți. Pentru unii văd că e ca și cum fie vă concentrați foarte mult pe investiție în casă, fie vă creați un anumit confort. Hai să vedem pentru casă. Avem o femeie, da? Este o femeie mai dură, mai rece, mai nervoasă, văd aici. Inconstanță. Deci poate e un moment în care, nu știu, ești mult prea grijuliu față de cineva anume, sau e o persoană care pe de o parte are grijă de tine, pe de altă parte te sufocă. Mai poate să fie și asta. Mai vreau o carte. Și avem aici așa și o discuție în contradictoriu. E o discuție în contradictoriu legată de un cadou, legată de bani, legată de ideea de confort, de stabilitate. În curând, puterea, o conexiune cu zodia Leu. În curând văd aici o luptă pe care e posibil să o duci cu cineva, dar poate să însemne și o provocare. Pentru unii văd și un moment pasional, dar și un moment în care reușești să depășești un anumit blocaj. Hai să vedem în curând. Mergi undeva să te consulți cu cineva, să ceri o părere. Pentru unii mai poate să însemne și un fel de discuție în contradictoriu.
Și avem așa, casă la oraș. Da, e ca și cum mergi undeva, să te consulți cu cineva, să ceri o părere. Pentru unii poate să apară aici o discuție legată de sfera financiară sau poate e o discuție legată de o instituție publică. Dar totuși, în acest caz, eu văd un triumf, văd o victorie. Și avem un succes. Deci, în curând, eu văd un succes pentru tine. În viitor, 3 de spade. Deci e ceva aici care nu-ți place. E ca o durere în suflet, poate să însemne și o persoană care suferă, o persoană care are probleme în dragoste sau poate e cineva care este dezamăgit. Însă ce mai văd eu aici este energia cuiva care își frânge inima cu propriile sale gânduri. Da? E cineva care gândește prea mult. Iubirea se simte, nu se gândește. Hai să vedem despre ce este vorba în viitor. O întâlnire, o vizită și cineva care se retrage în viitor. Poate să însemne și cineva care, uite, îți vine în vizită sau cineva care amână o vizită, cineva care fuge de o întâlnire, un lucru pe care cineva îl află. Și avem așa, absență și inamicul. Cineva care se retrage, cineva care nu mai răspunde, cineva care își vede de treburile sale. Și avem un cadou. Cineva care refuză să plătească ceva. Parcă sunt 2 oameni aici care se ceartă de la ceva anume. Care își împart ceva anume. Ce nu știi tu? 6 de spade. Tu nu știi ceva în legătură cu un drum pe care cineva îl face sau nu știi despre o călătorie pe care poate tu o faci undeva anume sau urmează să o faci. Mai văd pe cineva de la drum, care fie vrea să-ți vină în vizită, fie este o persoană care se află într-un moment de schimbare. Poate să însemne și un drum pe care cineva îl face împreună cu o altă persoană. Hai să vedem despre ce e vorba, ce nu știi tu. Surpriză și o revelație importantă. Deci, tu nu știi aici despre o surpriză foarte mare pe care cineva o are. Cineva începe să vadă lucrurile mai clare. E o persoană care are ca un fel de revelație. Mai vreau o carte. Fericire, fidelitate, tandrețe. Este o persoană aici foarte fericită, undeva la drum. Sau cineva e foarte bucuros, e foarte fericit și vrea să facă o schimbare, vrea să înceapă niște demersuri sau deja a dat drumul unor demersuri în acest sens. O discuție, o prietenă sinceră, un blocaj, căsătorie. Cineva care, uite, rezolvă ceva legat de acte. Da? Poate e cineva în jurul tău care, uite, avea niște probleme în dragoste, cu actele. Hai să vedem. Ce nu știi tu? Avem bărbatul și sfârșitul. Deci cineva, uite, e un personaj aici, da, care închide ceva, care pune punct la ceva anume. E vorba de un bărbat care finalizează un demers important. Mai vreau o carte. Deci văd un succes pe un timp scurt. Ceva ce se rezolvă rapid. E o bucurie mare, o rezolvare rapidă. Și un noroc. Deci ce nu știi tu aici e cineva care rezolvă niște lucruri. Deci cineva se uită mai atent. Și e posibil să descopere niște lucruri, da, care îl vor determina să acționeze. Mai vreau o carte.
Avem barza, da? Deci e clar aici vorba despre o schimbare care se produce în jurul tău și despre care tu încă nu știi. Pe neașteptate, cavalerul de cupe. Pe neașteptate o invitație la dragoste sau cineva care vrea să facă un drum către tine. Mai văd aici și o veste de la o persoană cu sufletul deschis. Este o persoană bună la suflet, este o persoană apropiată de tine. Pentru unii poate să însemne și o veste foarte bună pe care o primiți de la cineva. Bun, hai să vedem. Pe neașteptate. O femeie brunetă. E o femeie mai retrasă din fire. Cineva care vrea pace. Avem văduva și triumful. Pe neașteptate, uite, cineva rezolvă un anumit lucru mult mai repede. Da? Este o femeie care fie a rămas văduvă, fie este o femeie care a suferit la viața sa, a pierdut ceva. Și aici văd un triumf, văd o victorie. Deci pe neașteptate. Pe neașteptate mie mi-apare o victorie, o bucurie foarte mare și eu cred că toată povestea asta are legătură cu un drum. Și uite, are legătură și cu bani sau are legătură și cu ideea de încredere. Pe neașteptate avem așa, șarpele și scrisoarea. Pe neașteptate cineva află ceva legat de un inamic, de o inamică, legat de o persoană mai puțin plăcută, nu e o persoană bună. Este o persoană care își urmărește interesul, e o persoană care tentează, este o persoană care e ascunsă, e inteligentă, e o persoană care se târăște doar să ajungă la scopul său. Deci în acest sens aici te vei afla ceva. Ce o să te mire? Asul de cupe. O cupă a păcii, a iubirii, o veste bună. Ce o să te miri aici e startul unei perioade de liniște și pace pentru sufletul tău. O invitație la iubire, mai văd, pentru unii dintre voi. Sau un nou început din punct de vedere emoțional. O persoană nouă pe care o puteți cunoaște. Hai să vedem ce o să te mire. Avem consultantul și militarul. Deci poate să fie o veste bună de la o persoană cu uniformă. Avem omul legii și căsătorie. Uite, poate să însemne, da, o decizie oficială. Nu știu, cineva vrea relație serioasă, cineva vrea căsătorie, cineva vrea stabilitate. Sau pentru unii poate să însemne o veste pozitivă pe care o primiți în legătură cu un contract, cu niște acte, cu o colaborare, ceva important. Uite, e o scrisoare, o veste care apare. Și vestea asta te bucură foarte mult. Hai să vedem ce o să te mire. Un noroc, deci cineva care riscă, da? Însă văd aici un noroc foarte mare, uite, în legătură cu o furtună, deci în legătură cu o situație complicată. Se face liniște, da? Se clarifică ceva. Unii poate aflați un adevăr în legătură cu o situație complicată care fie are legătură cu o instituție de stat, fie are legătură cu o persoană cu uniformă, dar și un personaj aici, uite, care e foarte hotărât să riște, să iasă din furtună. Și ce o să te mire e un drum pe care cineva îl face. Avem bărbatul, surpriza și labirintul. Deci cineva care te ajută aici să ieși dintr-un labirint, da? Sau poate cineva găsește o ieșire dintr-un labirint, adică dintr-o situație încurcată. Și avem un sfârșit. Deci e exact ce nu știu, deci ce nu știi tu. Eu văd aici că cineva face drumuri, rezolvă ceva, comunică. Uite, e o persoană fidelă. Și surpriza e de la persoana aceasta, da? Surpriza are o legătură cu o rezolvare, doar că rezolvarea asta vine și cu o inimă frântă la pachet a cuiva. Și uite, avem abundență, păstrează o minte pozitivă, manifestă exact ceea ce tu vrei. Binecuvântare avem aici. Deci, poate pentru unii are legătură
și cu niște bani pe care îi puteți primi sau poate avea legătură toată povestea aceasta cu ideea de încredere, de stabilitate. Dar văd clar aici, uite că e și un sfârșit la pachet. Avem sicriul, deci ceva ce se termină sau un sfârșit care aduce un nou început, o creștere, o schimbare, o eliberare, o tranziție. Deci tu nu știi despre schimbarea aceasta. Apoi avem așa, cameră, percepție, a învăța din trecut, aș face amintiri. Iar ultima carte e barca, deci din nou ideea de drum. A primi ceea ce tu vrei, a progresa, a ajunge, a avansa. Și uite, mi-a ieșit sabia și trandafirul, deci e vorba despre a clarifica ceva, despre un adevăr, despre o revelație. Vreau să văd ce părere are tarotul meu. Mie îmi place aici, da? Deci, și avem așa. Un bărbat matur, un bărbat tânăr, o ceartă, o femeie matură și noutăți plăcute. Eu cred aici că e vorba de o aglomerare așa de oameni care e ca și cum decid ceva pentru tine sau se ia o hotărâre undeva anume. Și am întrebat ce cu surpriza asta și avem așa, cineva care dorește să te revadă. Avem, uite, cu gândul de cununie, relație și avem așa bani mulți. Deci cineva care își dorește o stabilitate mai mare, financiară, sau cineva care își dorește să colaboreze cu tine. O propunere fructuoasă, dar și o clarificare în dragoste pentru cei mai mulți dintre voi. Simt foarte puternic acest lucru și mi se repetă mesajul, adică de la începutul citirii tot se repetă această situație. Doar că e ca și cum tu încă nu știi despre desfășurarea acestor evenimente. Ce văd eu aici? Avem așa, o femeie cu părul deschis la culoare, un bărbat brunet și parcă oamenii ăștia, nu știu, fie se atrag reciproc, fie se manipulează reciproc, fie oamenii ăștia au ceva împreună, da? Fac ceva împreună, doar că nu au niște intenții bune. Asta simt eu să transmit. Apoi avem așa, o întâlnire, o cină romantică și oportunități noi. Mai vreau o carte. Și avem așa, carieră, succes, copil. Deci e o bucurie aici care te va ajuta foarte mult. E ca și cum te bucuri ca un copil. Pentru unii poate să însemne și un proiect nou. Aici, uite, tu vei avea o surpriză, un cadou, o bucurie mare, un adevăr și uite, din nou, mi se repetă mesajul ăsta legat de o persoană cu uniformă sau legat de o persoană foarte hotărâtă. E cineva care are un program foarte bine pus la punct. Și surpriza, uite, are legătură cu ideea de casă, proprietate, stabilitate. Și avem bani, muncă, succes, ceva ce se rezolvă foarte rapid aici, simt eu. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.